Astăzi facem cremă de fistic și vă arăt două variante ca să puteți să le folosiți în cât mai multe produse. Salut, sunt Robert și astăzi facem cremă de fistic. Așa cum am zis, o să vă arăt două variante ale acestei creme, așa că eu o să fac două creme. Dacă vreți să faceți o singură cremă, înjumătățiți cantitățile pe care vi le arăt eu aici. O să începem cu o cremă simplă fiartă. Am făcut-o de mai multe ori pe canal, așa că o să trec rapid prin ea. Am aici 12 gălbenușuri, peste care pun 200 de grame de zahăr și 40 de grame de amidon și o să amestec foarte bine. Peste ele 450 de grame de lapte călduț, turnat încet, încet și amestecat foarte bine. După care mă întorc cu amestecul în oală și o să fierb crema pe foc mediu spre mare până când se îngroașă și este lucioasă. O să vă arăt la final exact textura la care trebuie să ajungeți cu crema. Amestecați în continuu ca să nu se prindă pe fundul oalei. După ce s-a îngroșat și a început să fiarbă, mai țineți pe foc crema cam 30 de secunde și ar trebui să fie gata. Și asta este textura la care trebuie să ajungeți, să se mențină puțin pe tel și crema să fie fină și lucroasă. Am împărțit crema în două, câte o cremă în fiecare bol, adică aproximativ 400 de grame. Peste una din creme am pus folie alimentară și o să o las să se răcorească. Asta e varianta 2 de cremă. Varianta 1, peste crema fierbinte adaug 200 de grame de unt. Aici nu adăugați tot untul deodată pentru că o să se taie crema. Nu reușește să integreze atâta grăsime deodată și se taie. Adăugați cam în 2-3 etape untul și amestecați bine până la omogenizare. Și am obținut o cremă fiartă foarte gustoasă, foarte bună, foarte fină, peste care o să punem pastă de fistic. Mie îmi place să folosesc pasta asta de fistic de la Sunday Bites, care conține doar fistic, deci 100% fistic prăjit și măcinat. Și au și așa la borcane mai mici, au și niște găletușe, așa, la 1 kg, au și găleți mai mari pentru laboratoarele care consumă mai mult. Ok, deci punem 100 de grame de pastă pură de fistic. Și amestecăm foarte bine. Atenție aici, pentru că fisticul are și el foarte mult ulei natural, e un oleaginos, nu? Conține foarte multă grăsime. Există posibilitatea să se taie, de asta vă recomand să amestecați cu un tel ca să preveniți tăierea cremei. Și asta este o cremă de fistic, după cum vedeți, destul de moale. Ea se mai întărește atunci când se răcește, pentru că se răcește untul pe care l-am pus acolo, dar nu va fi o cremă super stabilă. Deci crema asta de fistic așa făcută este perfectă pentru a umple tarte, pentru a umple eclere, șuri, chestii de genul ăsta, deci în interiorul unui produs cel mai bine. Pentru a doua variantă de cremă am pus în bolul mixerului planetar. De asta puteți face și cu un bol normal și cu un mixer de mână. 200 de grame de unt, foarte moale. Puteți vedea că e chiar puțin topit untul meu. Și o să mixez până se deschide la culoare și crește foarte mult în volum.
Când untul s-a spumat foarte bine și s-a deschis la culoare, adăugăm crema de vanilie, cea în care nu am pus unt, rece. Am răcit-o la frigider. Am mixat cam 15 secunde, să zic, să se omogenizeze foarte bine. După care iarăși vin cu pasta de fistic și adaug peste cremă, la fel 100 de grame de pastă de fistic. Ce culoare frumoasă are! Îmi place foarte mult verdele ăsta al fisticului. Unele paste de fistic sunt mai maronii, dar cum vedeți asta are o culoare verde foarte, foarte faină. Și mixez din nou pe viteză maximă până se combină toată crema și are o culoare uniformă. Putem compara cele două creme. Prima cu o textură mai fluidă, mai moale și care poate fi folosită foarte bine pentru a umple diferite prăjituri, deci tarte în special sau șurub sau eclere, cum am zis. Și a doua, o cremă mult mai fermă, mult mai aerată, care se poate poșa foarte bine și atunci când se întărește are o stabilitate mult mai mare, deci poate fi folosită eventual și în torturi, ca o cremă mai groasă mă refer, sau dacă o poșați în eclere din acelea pe care le tăiați și trebuie crema să fie stabilă atunci când o puneți în ecler. Asta este rețeta pentru astăzi cu cele două variante. Lăsați-mi un comentariu și spuneți-mi care dintre ele vi se pare mai ok și în ce prăjituri ați vrea să le folosiți. Mulțumesc mult că v-ați uitat și ca de obicei ne vedem la următoarea rețetă. Pa, pa!